Reformele din învățământul românesc care au fost făcute în ultimii ani compromit munca dascălilor, este de părere consilierul local Adrian Orza. Țărănistul consideră că s-a ajuns la o politizare a bacalaureatului. Se încearcă, s-a reușit politizarea lui și asta din 90 încoace. Ceea ce se întâmplă astăzi este doar efectul acestor multe cauze produse de politizarea lui. Defăimarea profesorilor, familiile care nu mai sunt, eu știu, preocupate de viitorul copiilor lor, toate lucrurile astea cred că sunt și făcute cu un anumit scop. Cred că unii dintre cei care conduc România și care gândesc să o conducă nu au nevoie de niște oameni informați, de niște oameni bine puși la punct din punctul ăsta de vedere și atunci cred că își bat joc de învățământ. Cred că suntem singura țară din lume, referindu-mă doar aici la perioada de după 89, care a făcut atât așa zisele reforme în învățământ. Reforme care până la urmă, iată, produc niște situații absolut jenante, absolut hilare și care compromit munca dascălilor care mai există și sunt oameni care pun suflet, pun pasiune, pricepere în cizelarea conștiințelor publice. O țară care nu înțelege că învățământul este fabrica de conștiințe pentru ziua de mâine este o țară care nu va avea viitor. Și România are toate șansele să fie o țară de genul ăsta. Reformele din învățământ au condus la rezultatele dezastruoase la bacalaureat, declară Adrian Orza.